pornit acesta. Auzi, nu? Să batem cu ceva, dar cu ce pula mea, în jos așa, știi? Bă. Nu mai și o trăvește. Sigur e cheița acolo, mă? Gheorghe, hai să scoatem cheița. Uite aici e cheița. Da. Doar să scoatem cheița, altă soluție nu ai. Bun, și după aceea ce dracu Îl facem? pui aici sau îl pui invers. Aici trebuie Aici. pus. Și tragem de roată maxim ca să-l scoată de Da, acolo. mă, Gheorghe. Da, mă. Acesta. Cred că ne așteaptă acasă. Băi, dacă scoatem cheița,